Ce să faci ca să începi ziua cu energie și claritate? Cred că și tu te regăsești dimineața grăbindu-te să ieși pe ușă cu gândul la toate lucrurile pe care le ai de făcut și simți probabil deja oboseala chiar înainte să-ți începi ziua. Păi sună cunoscut pentru că și eu am trecut pe această stradă și adevărul e că majoritatea dintre noi trecem pe aceeași rutină haotică și apoi o să mă întreb și eu și voi de ce ne simțim lipsite de energie sau copleșite pe parcursul zilei. Păi dar cum ar fi, am o idee, să-ți începi dimineața altfel, așa să îți pui întrebarea asta, cu mai mult calm, cu claritate și probabil și cu mai multă energie. Știu că sună prea bine să fie adevărat, ei bine, nu e chiar imposibil și totul începe cu câteva schimbări simple și conștiente în rutina ta de dimineață. 1. Trezește-te cu un scop. Imaginează-ți dimineața perfectă. Păi nu mai ești trezită brusc de alarma telefonului, stridentă, da? Ci de o melodie liniștită sau de câteva sunete, nu știu, naturale din jurul tău dacă ai aceste gadgeturi. Ai câteva minute pentru tine, pune alarma mai devreme sau să nu-ți mai verifica telefonul imediat, e-mail-uri, mesaje și să începi să gândești la toate sarcinile zilei. Eu când am început să aplic acest truc, am observat cum diminețile mele au devenit mai calme și mai puțin stresante, sincer. De exemplu, primul lucru, am renunțat la verificatul e-mailului în primele minute de trezire și, în schimb, îmi ofer câteva minute bune să respir și apoi îmi beau cafea în liniște după. De obicei îmi pun alarma cu vreo 30 de minute mult mai devreme. 2. Hidratarea. Primul lucru dimineața. Sunt convinsă că și tu ai sărit peste acest pas, știu senzația de somnolență pe care o ai imediat când te trezești. Uneori nu este neapărat din cauza somnului și a lipsei deshidratării, să spunem, dar nu ai băut destule lichide cu o zi înainte. Începe ziua cu un pahar mare de apă, pâine și lămâie, eu pun scorțișoară și turmenic și este un truc simplu și eficient. Dacă vrei un plus de prospețime, nu știu, mai adaugă câteva picături de suc de portocală. Eu am început să beau apă dimineața acum câțiva ani și am observat o schimbare majoră în nivelul meu de energie. A fost așa ca un mic boost natural care m-a ajutat să mă pun în mișcare înainte de orice altceva. Încearcă-l! Mai ales un pas 3 important, aș putea să spun o mișcare ușoară pentru a-ți trezi corpul. Nu trebuie să faci un antrenament complet de dimineață, o oră, dacă nu vrei. Gândește-te doar la câteva mișcări simple, 5-10 minute de stretching măcar, o plimbare scurtă dacă ai posibilitatea sau exercițiile de yoga, dacă pot face minuni. Eu, de exemplu, fac câteva întinderi de stretching în timp ce beau cafeaua dimineața, da? Sau îmi pun o melodie liniștită și încep ziua fără graba obișnuită. Un ultim pas ar fi să stabilești obiective clare pentru ziua ta. De câte ori ai început o zi cu sentimentul că ai 1000 de lucruri de făcut și nu știi de unde să începi? O metodă simplă care mi-a schimbat complet perspectiva a fost să-mi stabilesc 2-3 obiective clare pentru ziua respectivă. În loc să mă stresez cu o listă nesfârșită de lucruri, mă concentrez pe ceea ce contează cu adevărat în ziua respectivă și oricum mă duc la obiectivul final. Astfel, am mai multă claritate și nu mai simt presiunea de a face toate într-o singură zi. Un mic dejun hrănitor dacă ai la îndemână și simplu, știu că uneori nu ai timp pentru micul dejun, copii, familie, târziu, trafic, dar ce-ar fi dacă ți-a spune că un mic dejun sănătos, echilibrat, nu trebuie să fie complicat? În loc să optezi pentru ceva plin de zahăr sau nesănătos, nu știu, clasicul musli cu cereale, da? Încearcă o combinație simplă de proteine, grăsimi sănătoase și fibre. De exemplu, omletă rapidă, avocado sau un smoothie cu fructe și spanac, unde poți să adaugi și un scup de proteină, pudră proteică dacă ai. De când am început să acord atenție micului dejun, am observat că mă simt mai concentrată și plină de energie și eu săream înainte micul dejun, credeți-mă, mai ales când cel mic era foarte mic. Găsește timp pentru tine în timpul zilei, de mindfulness, acest cuvânt elaborat. Diminețile, dacă îl aplici dimineața, poate schimba complet modul cum reacționezi la stres. Nu știu dacă ai încercat vreodată să acorzi 5 minute pentru respirații dânsi și meditații. Ți se poate părea greu, imposibil, încearcă cu cele ghidate. Eu am descoperit că aceste câteva minute mă ajută să rămân mai calmă și să nu mai las micile probleme să-mi strice întreaga zi. Încearcă și vei vedea cât de mult te poate ajuta să rămâi concentrată și mai echilibrat în timpul zilei. Ca și concluzie, transformă-ți diminețile, așa ca un moto, și îți vei transforma viața. Nu trebuie să schimbi toată rutina deodată, nu te vei ține de ea.
pași mici, adaugă măcar unul din aceste obiceiuri în fiecare săptămână și ai să vezi cum te simți. Da, eu am început cu hidratarea, am adăugat treptat mișcarea, n-am reușit să-mi fac timp, să mă forțez să mă trezesc dimineața acum câțiva ani și mai târziu mindfulness-ul, această meditație pentru care recunosc că nu eram foarte mare fan, dar într-un final mi-a ieșit. Gândește-te la dimineața de mâine ca la o oportunitate de a începe ceva nou. Da? Ce obicei din cele de mai sus vrei să adaugi în rutina ta, te rog, te provoc de fapt să încerci unul chiar de mâine, lasă mesaj și spune-mi cel puțin după o săptămână dacă a funcționat și cum te simți în restul zilei.